această preună priveghere, a fost o priveghere, vedeți că la priveghere, așa cum a spus Părintele, citându-l pe Părintele în Europa, de la tare, la tare, la tare, dar privegherea noastră, să știți că privegherea țin chiar și 20 de ore în ori. Mulțumim Doamnei Monica Pilat pentru această minunată mărturie și mai ales pentru faptul că ne aduce o părticică din Părintele Nicolae Steiner, te mulțumim Părintele Mina de asemenea, care au amins multe lucruri. Spre exemplu, pe mine m-a impresionat la întâlnirile trecute felul în care Nicolae Steiner te anunța că trebuie să mai dezbrate jurnalul fericirii, care era într-o casetă de fier, mi se pare, la Cântei, și spunea, zice, când facem parastasul? Și venea și făceau parastasul, adică se dezbropau jurnalul fericirii de la Cântei. De asemenea, mărturia lui, cu diferiță, cum îi spun eu, când Nicolae Steinhardt, care a, nu știu, a scris, cred că cele mai frumoase cuvinte despre cugetul românesc. Când lucrarea amintită, Dumnezeu care scrie nu crezi, deci această corespondență cu decizie lungă, n-am citit cuvinte mai frumoase la adresa cugetului român, zice, îndrăznesc nebunul de mine să cred că m-am îndrăznesc de ceea ce înseamnă spiritualitatea cugetului românesc. Și acel moment în care Nicolae Șaică îl pune în ghiriță și îi spune, ia scrie draga, fă cuvântul român, fă o propoziție. Și ghiriță, român, să faci din silabele cuvântului. Și Nicolae Șaică a pus egal român, egal om în rai. Să ajute Dumnezeu ca noi, împreună cu mărturisitorii noștri, cu Părintele Nicolae, a spus ce minunată doxologie. Când va fi găbit să te rog, să ajute Dumnezeu ca să fim în această comunie. Îi mulțumim Domnului George Ardeleanu pentru că de fiecare dată ne sprijină și într-un consistent documentat. Și să ne ajute Dumnezeu să trăim și momentul pe care l-a anticipat Părintele Mihăiță, când mă spune bucură de Sfinte Cuvioase, Părinte Nicolae de la Provia. Doamne ajută! Mulțumim! Mulțumim!